Brigada a 5-a de asalt ucraineană a distrus un lansator de rachete rusesc în regiunea Zaporojie. Liderul cecen Ramzan Kadyrov a spus, mormăind, că războiul ar trebui dus până la sfârșit și că se opune negocierilor. El a făcut declarația în timp ce se afla la Kremlin. Kadyrov nu a detaliat ce înțelege prin sfârșitul războiului și nici nu a subliniat obiective specifice. Statul major general ucrainean raportează distrugerea unei stații radar inamice costisitoare în teritoriul ocupat temporar al regiunii Lugansk, precum și a mai multor puncte de control al dronelor inamice și a unui depozit de muniții. Datorită acțiunilor coordonate ale forțelor de apărare ale Ucrainei, ca parte a epuizării capacităților de apărare aeriană ale inamicului, o stație radar 1Le-119 Nebosevu a fost distrusă în zona Limarovka, ocupată temporar, din regiunea Lugansk. Costul estimat al unei astfel de stații este de aproximativ 100 de milioane de dolari americani. S-a raportat, de asemenea, că au fost lovite mai multe centre de control ale dronelor inamice, mai exact, în zonele așezărilor ocupate temporar Sladke, Rivnepilia și Novohrihorivka, regiunea Zaporojie, precum și în un altul din apropierea orașului Pidstepne, teritoriul ocupat temporar al regiunii Herson. În plus, pentru a submina potențialul ofensiv al ocupanților, a fost avariat un depozit de muniții din zona Vasilievka ocupată temporar, regiunea Zaporojie. Rapoarte contradictorii susțin că Rusia ar fi putut pierde un avion Su-34 și, posibil, un al doilea avion, incidentele fiind raportate în regiunea Kursk sau în apropiere de Odessa. Unele surse rusești au susținut că a fost implicat un sistem de apărare aeriană Patriot. Un mesaj lung, de tip doliu, de la canalul afiliat aviației rusești Fighter Bomber indică faptul că Rusia a pierdut un avion de vânătoare Su-34. Ziua 1436 a războiului din Ucraina. În ultima zi, pierderile armatei rusești s-au ridicat la 830 de soldați, 4 tancuri, 7 vehicule blindate de luptă, 20 de sisteme de artilerie, 2 mijloace de apărare aeriană și un avion. Confirmarea pentru cel de-al doilea avion rusesc o așteptăm încă. 80% din conexiunile trupelor rusești de pe linia frontului au fost produse de compania americană Ubiquiti. Forțele rusești folosesc în mod activ echipamente de la compania americană Ubiquiti pentru a instala sisteme de comunicații și a controla dronele. Acest lucru este raportat într-o investigație Hunterbook. Potrivit autorilor anchetei, conexiunile, antenele și echipamentele de rețea Ubiquiti se găsesc frecvent în pozițiile militare rusești de-a lungul liniei frontului din Ucraina. Potrivit anchetatorilor, conexiunile Ubiquiti reprezintă aproximativ 80% din totalul echipamentelor rusești de acest tip utilizate pe front. Pe baza unei analize a postărilor și materialelor de pe Telegram din surse deschise, jurnaliștii Hunterbook au identificat cel puțin 9 unități militare rusești acuzate de crime de război sau persoane legate de aceste unități, care utilizează echipamente Ubiquiti. Anchetatorii au verificat, de asemenea, cât de ușor echipamentele Ubiquiti, al căror export este interzis, pot ajunge în mâinile armatei ruse. Un reporter care s-a dat drept ofițer responsabil cu achizițiile militare a contactat furnizori ruși și mai mulți distribuitori oficiali Ubiquiti din diverse țări din întreaga lume. Aproape o duzină de vânzători au fost de acord să vândă echipamentele interzise la export. Un furnizor a furnizat chiar și scrisori de apreciere, care, potrivit acestuia, au fost primite pentru furnizarea de echipamente Ubiquiti armatei ruse. Distribuitorii oficiali, inclusiv compania americană Multilink Solutions, au fost de acord să aranjeze livrarea în țări terțe, cum ar fi Turcia, cu posibilitatea ridicării comenzii de către client, chiar și după ce acesta a menționat în mod explicit că se află în Rusia. Conform analizei tranzacțiilor efectuate de Hunterbook, valoarea totală a transporturilor Ubiquiti care au traversat Rusia a crescut cu 66% după invazia la scară largă, în ciuda sancțiunilor și controalelor la export impuse de SUA și UE. Aceste livrări includ cele mai recente modele Ubiquiti,
lansate după impunerea interdicțiilor la export, ceea ce indică faptul că Rusia are încă acces la lanțurile de aprovizionare ale companiei. Furnizorii ruși folosesc în mod deschis marca comercială și siglele Ubiquiti, în ciuda legilor rusești privind proprietatea intelectuală care impun eliminarea promptă a acestor materiale și chiar impun răspundere penală pentru încălcări. În 2025, Ubiquiti a depus o cerere de protecție a logo-ului său stilizat, U, la Agenția Federală Rusă pentru Proprietatea Intelectuală și a câștigat procesul. Cu toate acestea, nu a luat nicio măsură semnificativă împotriva furnizorilor ruși care utilizau marca sa. Experții din industrie au declarat pentru Hunterbook că Ubiquiti are probabil capacitățile tehnice de a urmări produsele care apar în Rusia și că este posibil să utilizeze deja aceste instrumente. Începând cu septembrie 2025, compania a implementat probabil blocarea actualizărilor de firmware bazate pe IP pentru utilizatorii ruși. Acest lucru este susținut de reclamațiile de pe forumurile rusești care indică faptul că Ubiquiti poate urmări locațiile dispozitivelor. Experți menționează, de asemenea, că firma poate urmări dispozitivele individuale până la distribuitorilor originali folosind numere de serie și adrese MAC. 4 muncitori din domeniul energetic mor în urma reparațiilor efectuate la Kiev în urma atacurilor rusești. În timp ce echipele de reparații din Kiev se luptă să mențină luminile și încălzirea pornite după atacurile repetate ale Rusiei, munca a devenit dificilă și, în ultimele săptămâni, chiar mortală. Oleksandr Pitaihuk, un salvator în vârstă de 31 de ani care efectua o săritură de la mare înălțime, a murit în timpul unor lucrări de reparații de urgență la una dintre centralele electrice din Kiev, pe 25 ianuarie, a declarat ministrul de interne, Ihor Klimenko. Pitaihuk a căzut de la o înălțime de 20 de metri, iar rănile sale s-au dovedit fatale, potrivit lui Klimenko. El a stat între haos și viața normală, astfel încât casele să aibă lumină și căldură, iar oamenii să aibă speranță, a scris Olena Halushka, cofondatoarea Centrului Internațional pentru Victoria Ucraineană, în omagiul său adus lui Pitaihuk. Moartea sa marchează al 4-lea deces în rândul lucrătorilor esențiali din Kiev în aproximativ o lună. Pe 21 ianuarie, Oleksiy Brecht, un important lucrător ucrainean din domeniul energiei, a murit după ce a fost electrocutat la o substație. Brecht a prezidat Consiliul de Administrație al Ukrenergo, operatorul rețelei electrice de stat din Ucraina, din septembrie 2025. A petrecut 24 de ani lucrând la companie, care administrează rețeaua electrică a Ucrainei, aflată în dificultate. Principalul trimis al lui Trump care negociază soarta Ucrainei dă dovadă de o lipsă, șocantă, de cunoștințe despre război și politică. Un important emisar american implicat în eforturile de a pune capăt războiului de amploare al Rusiei împotriva Ucrainei a demonstrat o lipsă de înțelegere de bază a sistemului politic ucrainean și a războiului în sine, în timp ce vorbea într-o conversație cu ușile închise cu un grup restrâns de reporteri, a aflat Kyiv Independent. Oficialul este angajat în negocieri la nivel înalt atât cu Moscova, cât și cu Kievul, în contextul în care Ucraina, Rusia și Statele Unite reintră într-o fază diplomatică activă, sub efortul reînnoit al președintelui Donald Trump de a pune capăt războiului. În timpul unor recente conversații cu reporterii, emisarul special al SUA, Steve Witkoff, a susținut în mod eronat că Kirilo Budanov, recent numit șef al cabinetului prezidențial și fost șef al serviciilor de informații militare, este acum vicepreședinte al Ucrainei. Generalul Budanov este acum vicepreședintele lor, a spus oficialul. Ucraina nu are vicepreședinte. Conform Constituției, președintele este șeful statului, iar dacă președintele nu își poate îndeplini atribuțiile, autoritatea trece temporar la președintele Parlamentului. Șeful cabinetului prezidențial este principalul consilier și șef de cabinet al președintelui, supraveghind operațiunile zilnice, coordonând politicile între agențiile guvernamentale și gestionând relațiile cu Parlamentul, instituțiile de securitate și partenerii străini. Rolul este influent, dar nu conferă puteri executive constituționale. Același oficial american părea, de asemenea, să nu cunoască faptele cheie despre cronologia războiului. Întrebat dacă eforturile de pace ale lui Trump aveau ca scop încheierea războiului până la a 4-a aniversare a acestuia, pe 24 februarie, oficialul a sugerat că nu știa când a început invazia la scară largă. Steve Witkoff, ești un bibol. Dacă ați găsit
informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!